Bine v-am găsit! Pe 17 aprilie avem o lună nouă în Berbec. Este o lună nouă cu o intensitate destul de mare. Berbecul înseamnă întotdeauna noi începuturi, o energie nouă care se dezvoltă și crește. Însă e puțin diferită această lună nouă față de energia tipică a berbecului, pentru că în spatele acestei luni noi stă o conjuncție care poate să aducă sau poate să creeze anumite tensiuni și provocări. Este luna nouă în care foarte multă lume își va da seama că, într-adevăr, nu mai merg lucrurile la fel cum mergeau în trecut sau anul trecut. Nu mai merge aceeași strategie și e nevoie de o nouă strategie, de o nouă energie, de o nouă soluție cu care să vină pentru a-și menține prezența în propria realitate. Este o lună nouă care ne trezește, ne poate trezi și la realitate. Este o lună nouă care pentru unii va veni ca un duș rece. De ce spun asta? Pentru că exact în zilele în care avem lună nouă, Marte, dispozitorul acestei luni noi, este în conjuncție cu Saturn. Nu este energia specifică sau energia obișnuită a unei luni noi în Berbec, pentru că întâlnirea dintre Marte și Saturn pune o anumită presiune. Nu este doar energie de dragul de a avea energie, este energie susținută de disciplină, susținută de consecvență, susținută și de efort în unele cazuri, susținută de strategie. Se cere o nouă strategie. În poziția 5 față de luna aceasta nouă, îl avem pe nodul sud în astrologia vedică. Asta înseamnă că ceea ce se întâmpla până acum, ceea ce mergea până acum, trebuie să prindă și să aibă un nou contur și o nouă soluție. Mai orientat spre realitate, mai orientat spre ceea ce dorește în momentul de față piața sau pur și simplu spre ceea ce dorește mai mult societatea, dacă vorbim de servicii sau lucrurile profesionale. Este o lună nouă care ne îndeamnă la mai multă structură, da? Prin întâlnirea dintre Marte și Saturn. Ok, îl avem și pe Mercur bonus în această conjuncție, însă deja era suficient de multă tensiune doar prin alăturarea Marte și Saturn. Pentru cei care nu ați urmărit materialul special pe care l-am făcut despre Marte și Saturn, vă invit să o faceți pentru că în aceste zile este un material care cu siguranță vă va ajuta foarte mult să înțelegeți și ce se întâmplă la nivel mondial și ce se întâmplă la nivel personal. Este o lună nouă în care energia se regenerează foarte mult, e nevoie de mai mult dinamism, e nevoie de mai multă energie, e nevoie de creativitate, de noi începuturi, însă noile începuturi vor fi favorizate dacă există structură, dacă există asumare, dacă există disciplină, pentru că avem întâlnirea dintre Marte, Saturn și Mercur. Asta înseamnă că este o lună nouă în Berbec, puțin mai atipică decât de obicei. Nu este suficient să facem doar o acțiune sau să ne energizăm de dragul de a o face. Este necesar să multiplicăm acțiunile noastre, da? Și este necesar să facem o strategie care să fie oportună pentru următoarea perioadă. Așa cum spuneam, încă de la jumătatea anului 2025, în anul acesta se schimbă foarte multe lucruri și e nevoie de soluții noi. E nevoie de noi specializări, e nevoie să fim orientați altfel spre viitor. La această lună nouă să vă gândiți la noi soluții care să fie mai ancorate în realitatea acestui an. Să aveți o lună nouă cu multă deschidere, o lună nouă cu
puțină, cât se poate de puțină tensiune, provocările pe care vi le aduce viața să le întâmpinați cu deschidere și cu viziune.